Salut și bine v-am găsit la un nou minunat videoclip. Astăzi avem un minunat clip de CSGO, așa că vizionare plăcută. Iar am bomba, mă. Pleacă, pleacă, pleacă. Bun. Bravo. Morți. Bun. Hai doi. Stai putea. Bine, clar. Încă unul. Tiam. Geam. Cine-i galben? Ok. Deci la el ce mergi cu shift, mă. Bronina vede ca site-ul și plantează bomba. Yellow, stop cheating, man. What the fuck, bro? No, what? What the fuck, wrong? I was just in there, man. Yeah, man. Yeah. see the- Yeah. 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 bro. Yeah. Yeah. I see Yeah. his Yeah. Yeah. eyes. Yeah. Yeah. What the fuck, man? Yeah. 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 Bă, what the Okay, fuck? man. Okay. Yeah. Yeah. Have Yeah. your opinion. Yeah. Yeah. Have your Yeah. opinion. Yeah. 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 Fuck you. Thank you. I will go with you. Fie unde era eu, mă duc mii de dat. Nu, AVP-ul meu. Lasă-mă bomba, săracilor. Nici n-avem 10 AVP-uri, e all good. E băiat, joacă bine rău. Ok. Nu mai știe să joace. Very low kitchen. Kitchen, yes. Ăsta e meci dintre la bun, Sergio. Când mă doare capul, cred că joc bine. Mă concentrez prea tare. Și mie când bubuie capul, se umflă așa balon și se bubuie. Shift. Bine. Bine pe flash-uri. Aoleu, bă, prost e ăla care a dat molotovul ăla. Mamă, ce s-a tras. Omul meu mă bătea cu shotgun-ul, mă. Aoleu, mă doare și mai tare capul când văd cât de prost am tras. Hey Siri, calling mama, please. Calling Mama mobile. Doamne ajută. Ai fără atins la... E doar 9:44, dar eu o sunt pe mama. Nu, când mă doare capul nici nu mai gândesc. Ai o pastile de cap? Nu da start, nu da start. Nimica. Rar, rar. Trei. Right, N-are. man, right. N-aude, mă, e terminat, lasă. Oh, se dă de toate. Au, băieții. Se dă de toate. I-am dat căpău, bă, vere. Bă, vere, căpău. Ai M4 fără supresor? Da. Nu, dă refound și dăm SSG. I'll go Nu with pot să-i dau refound. Ba da, ai luat-o, de acum repede. Nu, de... Și dăm SSG. Mai greu. Mă doare capul. Under. Bă, dar... Am crane drop până că... Nu înțeleg de ce. Nu ne preda. Nu cum să... F2, frate. Cine a fost cu ideea? Vrei AVP? I-am luat AWP. Sau nu? Nu știu unde este. orange. Încă unul. Wait, Da. good. Very good.
Ce exemplar, n-am baterie, că o puneam pe Instagram.